Salut! Sunt Vlad Lucan și ăsta este studioul meu. Let's go! Hai să facem tura studioului. Nu e un studio foarte mare, dar în cap lucrurile, ce zic eu. Microfonul, un Telefunken AK47 MK2. E foarte mișto, sună destul de fat și crispy. Media înaltă și înaltele destul de astâmpărate, așa sunt nisipoase, dar în schimb compensează foarte mult pe joase. Pentru voci de băiat sună extraordinar. Udu, o copză turcească, nu știu cum să zic, e top. Da, el e un ud turcesc și fac foarte multe chestii cu el, mai autentice cumva. Teme, subteme, efecte. Poți să faci cu el niște chestii foarte autentice. Chestia asta nu poți să o faci pe chitară, știi? E o achiziție nouă și îmi place foarte mult, asta am decis să-l pun chiar aici. JBL-urile, nu mă întrebați exact, că niciodată n-am reținut ce număr, ce... Le-am văzut la bunicul Magic, poate ați auzit de el și mi-a plăcut cum sună destul de flat și echilibrat. Clăpița asta o țin tot timpul lângă mine, când melene să mă întorc, să cânt la nord. Lucrez foarte mult pe Mac-ul ăsta, mai am încă un mic studio cu un calculator, dar e un Mac destul de vechi, de prin 2012. Nu mi-am cumpărat Mac-ul nou pentru că melene să instalez tot ce am pe el. Se ține bine, e un i7, am vreo 16 GB de RAM, eu zic că suntem bine. Placa de sunet, un Twin, am vrut să-mi iau două, Marian mi-a spus bă, ia-ți două, dar m-am zgârcit, nu știu de ce. Lucram foarte mult cu Nebula, nu știu dacă știți, și aveam o discuție cu Grasul XXL și el îmi zicea de Apollo și eram, nu domne, că Nebula e mai tare și uite că m-am înșelat. Ce credeți, le rup, deci efectiv le nenorocesc, îmi plac extrem de mult. Bun, mai am aici pentru chitări, camperul ăsta e destul de interesant, sună destul de bine. Bun, clapele, OB-ul, top, mi se pare top synth și Nordlead-ul pentru piane, pentru chestii acustice, dar mai mult pentru claviatură. Îmi place mult cum se simte claviatura semigrea. Destul de mult spus semigrea, că na, un pian cred că e mult mai greu, dar are un feedback destul de bun și mai și câteva tonuri, eu zic că e ok. Am ajuns la secțiunea mizerii. Mie îmi plac mizerile. Buzuki, nu e vreo sculă, asta am luat-o din România, dar tot așa, scos teme cu ea, sunete interesante. În general încerc să caut, nu știu, sunete pe care nu le folosesc toți și mă feresc și de Splice și de alte site-uri de genul și prefer să iau un instrument, să încerc să scot sunetul eu cât pot de mult din el, să-l fac să sune cât mai original. Asta e o chitară Takamine și cu asta scoatem, sună ok. Un ukulele, un banjolele, un ghitalele, toate mizerile, v-am zis. Asta au fost chitările și aici avem colțul vesel, toate mizerile din lume, fluierașe, pot să vi le arăt așa pe rând. Am 3 cavale aici, diferite note. Asta e din sol, asta e din la, asta e din si. Foarte românești, nu pot să cânt altceva la ele, dar un pic de Melodyne, poți să faci ce vrei tu. Sună și mai autentic. Ăsta e un fleur indian, l-am cumpărat din Londra, era un magazin cu chestii ciudate. Nu pot să zic că am făcut un mare lucru. Am tras ceva pentru o piesă a Alexandrei Stan, cu el, Obsesii sau de pe spațiu, din asta l-am făcut. Duducu, asta e foarte mișto. Tot așa, l-am luat din comandă de prin Armenia a venit. Fața e că dacă se strică muștucul ăsta, nu prea găsești în România și trebuie să-l comanzi de acolo, trebuie să ai mare grijă cu el. Mai am câteva mizerii tot așa, asta se numește cealumeu, ci că asta de aici ar fi plecat saxofonul, zicea gagiul de mine. L-am tot din Londra, l-am luat și pe ăsta. E foarte vechi, sună ca un sax. Mai am câteva fluierașe, sunt fluierașe românești, de care nu mă pot lipsi și sunt foarte bine făcute. Cum era pe vremea aia, mi-am și notat cumva aici, fiecare din ce cheie. Astea din fa minor. Mai am de prin Muntenegru câteva mizerii, toate mizerile. Cred că am o obsesie pentru chestia asta. Trebuie să mă potolesc. Ce mai am? Zurna. Bă, la asta nu știu să cânt, mă jur, am încercat. Pur și simplu greu. Trebuie să împiși foarte mult aer prin chestia asta, dacă vedeți aici. O să mai încerc. Revin. Vă anunț dacă mi este ceva. Momentan nu. Da, și pe aici mai am o ocarină. Asta am făcut-o la comandă, tot la un luthier român. Mizerii. Mai am una mică pe aici. Da, toate căcaturile. Vă recomand. Decât Splice, mai e bine. Mai am și un cimpoi aici. Sincer, n-am făcut nimic cu el momentan, dar fiimea se sperie de el când îl vede. Crede că e o căpriță ceva. Căpriță e, da. Știu că i-am arătat prima oară, s-a speriat, a zis, ce să plângă. Și l-am luat la studio. N-am mai stat cu ea. Acum a mai crescut, poate mai trece. Cam în sculele astea mă învârt. Mai am câteva chestii pe care vreau să le cumpăr, dar momentan sunt ok așa. Vlad, am niște întrebări pentru tine. Sigur. Ce DAW folosești? Logic Pro X. Ce monitoare? JBL, LRS, dar nu știu să vă zic. Stați un pic. Deci fii atent, LSR 4328P. Ce placă de sunet folosești? Apollo Twin.
Ce microfon folosim? Telefrunken AK47 NK2. Mă uit acum la ele ca să fiu sigur că e. Spunem două plugin-uri folosite foarte des. Echilibrium, DMG Audio și ce am pe master, nu știu, Shadow Hills-ul de la UAD. Care e cel mai folosit VST? Cred că Echilibrium. EQ. Ce plugin sau synth ai în wishlist? Vreau să-mi iau Moog One. Ai curaj să deschizi ultimul proiect? Da, why not? Yes. Poți să dai și un play? Da, sigur. Da. Hai să vorbim de mix și master. Yes. Tu îl faci sau unde îl faci? Da, eu îl fac inbox, pe laptop. Și mix și master. Yes. Ce element e cel mai important într-o piesă? Beat-ul sau the melody? Armonia tot timpul. În ce BPM lucrezi cel mai des? Am niște range-uri, dacă fac o piesă dance, mă învârteam la 120, acum sunt pe la 106, 114, depinde de genul muzical. Și apoi, cu cât mergi mai jos, cu atâta te duci în alt spectru urban și acolo ține de sampling, deci acolo nu cred că există o politică. Când ești cel mai creativ, ziua sau noaptea? Ziua. Ziua, ca în copil mic și mă trezește dimineața. N-am opțiunea de seara. Cât de importantă este tratarea unui studio? Cea mai important. În ce gen muzical se încadrează producțiile tale? Habar n-am. Și ce n-am făcut rock niciodată. Dar în rest, cred că am făcut și dance, pop, urban, iar dubstep mi se pare foarte complicat să faci. În mare parte zona de pop. Și urbanul când îl fac tot pop, știi? Îmi pare rău. Câte ore petreci pe zi în studio? Cam toată viața. Ce muzică asculti în timpul liber? Rock alternativ și cred că din cauza vârstei mă duc așa spre nostalgie, mai bag un Jay-Z, mai un Common Sense, mai asta aici, dar whatever. Care e ultima piesă produsă, lansată? Vă zic acum că am un playlist pe YouTube și le pun acolo pe toate. Andia cu Spike anotimp, îmi place foarte mult melodie. Ce platformă preferi, YouTube sau Spotify? YouTube Music. De ce obiect ești dependent? De telefon. Enumărăm câțiva artiști pe care îi urmărești și te inspiră. Pharrell mi-a plăcut tot timpul. Timbaland, producătorii, artiști, foarte mult. E prea mare paleta. Care ar fi etapele unui artist la început de carieră? Ce ar trebui să facă și ce ar trebui să nu facă? Păi, în primul rând, trebuie să fii tot timpul dedicat jobului, ca să zic așa, și cred că mare nu prea o să ai viață personală. Dacă o ai, înseamnă că nu muncești destul. Ce așteptări ai de la un manager? Băi, trebuie să căldească în jurul lui o echipă strong. Și aici mă refer și la creative, oameni de creative, și la PR, și la oameni de vânzări. Trebuie să comunice foarte bine cu oamenii. Cum vezi industria muzicii românești în următorii 3 ani? O să fie trend ascendent, categoric. Sunt foarte mulți producători buni, sunt voci din ce în ce mai bune. Eu o văd să crească foarte mult. Ce crezi că ar trebui schimbat la acestea? Cred că ar trebui ușor să ne comportăm ca o industrie adevărată și să acceptăm și oamenii de management, agendarii și să începem să creștem și zona asta, că aici mi se pare că avem de suferit. Vlad, astea au fost întrebările. Mulțumim frumos! Yes! Merci eu!